Bună toată lumea. Noi am rămas aici. Păi iar nu mi s-a pus webcam. Așa, gata. Deci dacă ziceți de ce mă uit cum mă uit eu acum în sus, dacă vă uitați aici în stânga sus, la webcam-ul meu, mă uit în sus că eu îmi văd aici webcam-ul, că nu e aici pe telefon. Uite, mi-e aici camera, cam 40 la mijloc și webcam-ul mi-e aici. Și mi-e un pic să văd dacă am webcam-ul activat. Ok, bă, da, mă enervează rău. Cu bine. Când facem level 30 la monjă, am dus să mai cumpăr și alte chestii. O, bine. Gata de 3 ori. Ați seama deja că pun 3, 4, 5. Și să păminte cu iarăși tot 5 pendă. Sau banul la prinde, n-l dăm pe mult. Hai să mă duc la job. Carina! A avut sora mea prostă. Ea a fost, ca să știți. Așa, gata. Și nou job. Ok, deci am făcut și nou job. Și nu știu de ce ori la sora mea, în fine. Hai să facem moș cu cărămida. Deci ok, nu știu cum va apărea asta. Voi face și un videoclip de Crăciun. Sper că eu la Crăciun îmi iau PlayStation 5. Cred că. Sper să ne aduc un PS4, să-mi iau schimb. Sper să ne aduc un PS5. Dar nu, nene, fac numai până când mi se gata energia, adică încă 4. Deci posibil să ajung doar până la 27. O să mai fac până la 30. Nu, hai că las așa. Las așa cum e, că e bine cum e. O, bine. Facem 27. Hai că încă una mai avem. Mamă, nu facem. Aproape că o să facem. Nu mai pot să fac. În fine, trebuie să mă duc acum să beau ceva. Numai ceva beau și mă duc în oraș. De fapt, nu trebuie 2 lucruri. Când trebuie 2 și una o să o consumăm pe mușchi. Pentru că îmi trebuie ca să mă și întorc. În fine, să că dăm așa. Deci mi-mi trebuie 25 ca să mă întorc și înapoi, că îți consumă 5 dacă te întorci de oriunde. Și da, și trebuie să vin direct acasă de oriunde mă duc, cred că mă duc în mall. În club n-am, clubul nu l-am. Ok, deci să îmi las 25, așa că băgăm 2 numai 2 putem să băgăm. O, bine. Hai încă una. Am făcut și 27? N-am făcut. De ce nu pot? Bine. Bă, trebuie level up, cred că, pentru următoarea, nu? Sau ce level îmi trebuie? Da, 8 și nu mai pot să fac level 8. Într-un fel m-am blocat aici.
Ce pot să fac, nene? Să-mi cumpăr mai multe chestii. Haide să-mi cumpăr bluze. Păpuci, orice trebuie să-mi cumpăr. Păcat. Da, păi acum ce păpuci mă, să nu ia albi râți. Mai bag șlapii ăștia sau ce să știu, nu șlapi. Da, bă, ce fain șlapii. Bă, dar... Băgăm ticou ăsta. Ok, noi ne stricăm banii pe degeaba. Hai că iau eu de astea. Nu așa o șapcă. O să luăm șapca asta. Și glasses. Nu, nu că nu mai avem destui bani, nu mai avem bani pentru nimic. Hai bă, trebuie să mai mergem la job. Să mai mergem la job să facem level 8. Trebuie să mai mergem la job să facem level 8. Oh, bine, jobul. Da, mama, nu mai avem inimi destule. Dar nu trebuie parcă 20. Nu trebuie 20 de inimi ca să mă duc la lucru, nu? Să vedem că pot să mă duc la lucru, dar uite. Carina, taci, că sunt pe YouTube, și te aude dacă urli. Te aude toată lumea dacă urli. Doamne sfinte. Ok. Deci acum trebuie să mă duc să mai cumpăr haine. Logic. Ok, să mai cumpăr, nene. Ok, să mai trebuie, cred că sau două, bă, da, m-am 3910, știi. Trebuie să-mi cumpăr doar pentru... Bă, arăt bine cu ochelarii aia. Nu glumesc. În level 8, yeee. Hai acum să mergem la magazinul de astea. La de-asta. Ok, 5000, yay, să vedem când strângem noi 5000, yay. Da, nu pot. Bui Creek items. Ce e să iau cribs, items? La tato. Hai să vedem ce e aici la tato. Tatuaj. În cață și tatuajul. Aș vrea ăla de 6500, dar nu trebuie 11.000 de dolari. Dar pe când strâng eu 11.000, atunci nu mă iau. Da, și până strâng eu... Bă, aș vrea să mă duc cât mai mult la lucru. Nu pot să câștig altcumva bani. Dacă știți cum să câștig altcumva bani, scrieți-mi în comentarii. Ok, deci nu, în primul rând o să-mi iau tatuajul ăla. Nu, în primul rând o să-mi iau halterile alea. Am deja, da? Tot ce mai pot să fac în timpul ce vine, în timp ce pot să câștig banii, e să beau și să mănânc de astea. Nu știu, by the way. N-am și altceva, snack-uri. Numai lapte am și de alea de băut. Ouă. No. What the... Oare sunt... Ce? Bă, mă băga pe Spotify cumva? What? Da, mă, uite-te. Băgăm și un pic de muzică, sper să mă mai auziți pe lângă muzică, dacă nu mă auziți, scrieți-mi în comentarii. Da, sper că mă auziți. Ok. Ok, da, așa. Ok. Dacă nu mă auziți, sau cum o să postez videoclipul ăsta dacă nu mă auziți. Ok, gata. Oh, bine, iar am jobul.
800, bă, da, un slab. M-am jucat cu ea. Mamă, bă, ce jură Alberto. Alberto, ce înjuri în halul ăsta? Nene, Alberto, ce înjuri în halul ăsta? Ok. Dar cum să-mi iau cu clubul? Cum să-mi iau clubul? Bă, vreau să-mi iau vila, bă. Dar și altă casă nu mai știu care e. Tu din mine... Că nu-ți convine. Ok, o să opresc ok, am oprit pentru că mulți copii mici și nu vreau să nu se mai nimeni la mine doar pentru că înjură ăștia. Dacă vă plac înjurăturile, mai fac eu un canal în care să ascultăm și muzici, să reacționăm. Bă, că pe contul sau să reacționăm la muzica asta sau la altele, nu știu. Poate forțini, da, nu mă uite, dar nu mă reacționez pentru voi. Și de la 69, XXX, acum depinde, mai reacționăm și noi la chestii. Ok, ce se va încheia videoclipul ăsta, mai revin într-un minut cu altul. Și na, tot așa. Adios.